Salutare, oameni buni! Bine ați venit pe canalul meu. Vreau să vă spun atenție acest ceas în carcasă Hunter sau Savonet cu 3 capace, realizat de Dürstein & Co. Un ceas care vine într-o cutie pe care scria Joseph Refi, adică Bucarest, da, celebru furnizor al casei regale românești, da, care și-a avut sediu în București. Nu știu dacă cutia este originală, dar dacă este, înseamnă că acest ceas a fost livrat la noi în țară și vândut la noi. Voi încerca să găsesc, să întreb pe unul și pe altul, pe domnul Buzdugan, care, de la Ceasul pentru România, care e mai priceput în materie decât mine, dar mult mai priceput. Bun. Deci ceasul este Hunter, carcasă de argint, un ceas într-o condiție bună pentru vârsta lui. Deci ceasul a fost servizat la domnul Rin la Baia Mare. Uitați-vă, aici sunt da, însemnele, ștanțele, da, cadran, capacul, mă rog, fața are puține probleme, se deschide la mai mult de 90 de grade, după cum vedeți, și e puțin cam lăbărțat. Mă rog, da, utilizările de-a lungul celor peste 100 de ani care are acest ceas, cu siguranță. Cadranul în stare foarte bună, că ceea ce vedeți, grieturile sunt de pe acest geam de plexi, geam pe care încă nu l-am înlocuit, dar îl voi înlocui, pentru că acest ceas merită un nou cristal. Cadranul din porțelan cu cifre romane, arătătoare tip reghe, foarte frumoase, ceasul funcționează foarte bine, are baterie câteva secunde la 24 de ore. Așadar, da, totul este în regulă și este foarte, foarte frumos, după cum vă spunem. Da. Un ceas foarte frumos. Pentru a seta ora se apasă acest mic pin, da, după cum se vede, și apoi se setează. Da? Noi o să revenim la ora la care era. Pentru a reveni, pentru a putea arma ceasul, se apasă pe remotoarea acel pin, sare la loc. Bun. Asta e partea din față. Acum să vă arăt partea din față. Deci capacul de praf, care nu are niciun fel de însemnări. Da? Aceleași marcaje în interiorul capacului de pe spate, ca și pe da. Bun, aici este mecanismul. Tip Glass, uite, dar e o boșă elvețiană. Da? Microregulator Swanneck. Ceasul are finisaje foarte frumoase. Da? Așa cum v-am spus. Deci copiii mei care sunt pe fundal se joacă aici lângă mine. Da, deci bine păstrat, v-am zis, merge foarte bine. Vedeți decorațiunea de pe puntea balansierului, cât de bine este făcută și cât de frumoasă este. Da, acesta este ceasul în mare. Da, n-aș putea să spun de cine e făcută. E boșa, similară a făcut cei de la Recultră. Dar nu sunt sigur. Asta este demontat și văzut, poate că e ceva, dar nu știu, că a fost la ceasfănicar și mi-a dat prin cap să-l întreb acest lucru. Oricum ar fi, ceasul este un foarte bun și care își face treaba, merge și acum ca acum 100 de ani. Da, deci sper că v-a plăcut acest țisuleț. Vă rog să vă abonați, să dați un like dacă v-a plăcut și ca să poată și alții să vadă aceste clipuri. Dacă aveți ceva sugestii, recomandări, critici, sunt deschis. Vă mulțumesc și multă sănătate și Doamne ajută!